Sistemul de contorizare individuale pare să devină o alternativă mult mai avantajoasă pentru devenii care au centrale proprii, dar și pentru cei care sunt branșați la rețeaua de termoficare a orașului. Cel puțin de această părere sunt reprezentanții societății electrocentrale DEVA, care spun că toți cei care aleg această variantă vor plăti mai puțin pentru facturile la încălzire. Având în vedere că, potrivit memorandumului încheiat între Fondul Monetar Internațional și Guvernul României, prețul gazului se va dubla până în 2018, cei care folosesc centralele proprii vor plăti aproape dublu factura pentru încălzirea locuinței. Termocentrala Mintia pentru consumatorii din municipiul Deva propune o contorizare individuală și o alternativă la centralele morale cu posibilitatea de a se comuta de pe mural pe termoficare, în așa fel încât să plătească consumatorul final, deci deținătorul de apartament, mai puțin. Mai mult decât atât, pașii pentru a trece la sistemul individual contorizat de la Mintia, diferit față de rețeaua comună de termoficare, sunt foarte simpli. Fie asociațiile de proprietari, fie reprezentanții unui grup de locatari, fie o persoană particulară care dorește să aibă contorizare separată, depune o cerere la secția de termoficare. Se face o analiză tehnică, se stabilește cum, pe unde trece conducta, ce materiale sunt necesare și se încheie un contract cu persoana respectivă, se execută lucrarea și beneficiarul, proprietarul de apartament, va avea un contor care va înregistra exact numărul de gigacalorii consumate în apartamentul său. Costul fiecărui branșament este în jur de 1500 de lei, preț în care intră rețeaua de termoficare până la limita de proprietate a fiecărui beneficiar, precum și costul contorului. Pentru cei care au deja centrale proprii pe gaz, costurile sunt mai scăzute și, în plus, aceștia pot folosi ambele variante de încălzire. Este un sistem avantajos pentru că cei care au acum centrală murală au deja instalația pe orizontală făcută în casă. Ei au, trebuie doar să își exprime acordul pentru a avea legătura făcută până la contor. Pot folosi centrala murală în continuare cât doresc, dar dacă consideră că este mai avantajoasă termoficarea, pot comuta doar un buton și au intrat pe termoficare și plătesc exact cât înregistrează contorul. Potrivit reprezentanților societății electrocentrale DEVA, există discuții cu primăria DEVA și asociațiile de proprietari pentru reluarea unui parteneriat, astfel încât efortul financiar al proprietarilor de apartamente care doresc să se rebranșeze la sistemul de contorizare individuală să fie diminuat. La ora actuală, aproape 300 de apartamente din municipiul DEVA au trecut pe sistemul de contorizare individuală. În perioada următoare, electrocentrale DEVA dorește să extindă acest sistem și în orașele Simeria, Călan și Hunedoara.